Sunt vicecampion mondial la prăjit cafea. Aici e prăjitoria noastră. Hai să-ți arăt cum se face magia. Aici stocăm mare parte a cafelei verzi. Tot ce stocăm pe termen mai lung. Termen mai lung înseamnă, nu mă gândiți că e foarte lung. Termen mai lung înseamnă 2 săptămâni. Aici în față ținem ce se prăjește day by day, adică volumele mai mari sau anumite microloturi care sunt mai mici și putem să le punem pe raft în partea de sus. Pentru că dacă sunt saci de 60 de kg, cam greu cu căratul, din păcate. Așa, păi stai așa. În zona asta pregătim cafeaua verde pentru producție și anume măsurăm ce avem de prăjit. De exemplu, o să iau o Costa Rica pe care o măsor pe cântar. Ăsta este prăjitorul, este un cuptor probat făcut în Germania și e cel mai mișto prăjitor din lume. Cafeaua, după ce se măsoară, se ia și se pune în partea de sus a prăjitorului în această cubă. Din această cubă se acționează maneta și intră în cuptor. Acum avem niște cafea în cuptor care se prăjește. O să dureze aproximativ 8, 10, 12 minute, depinde de cafea, depinde de altitudine, depinde de origine, depinde de foarte multe lucruri. După ce terminăm de prăjit o cafea, ea intră în zona de ambalare. Acest aparat este un dozator care dozează efectiv pungi de 250 de grame, de 1 kg sau de 3 kg, depinde ce avem nevoie. Ajung în zona în care se vor introduce în cutii, funcție de comenzile pe care le avem.